Astăzi ne aflăm alături de domnul Marian Ilie Bănăseanu, primarul comunei Necșești. Da. Bună ziua! Bună ziua! Domnule primar, dumneavoastră sunteți primar de câte mandate aici? Sunt al doilea mandat, sunt din 2016. Din 2016. Comuna Necșești, conform unui studiu efectuat de către INSP, Da. a fost declarată, conform mai multor factori care s-au luat în considerare, drept cea mai săracă comună din România. S-a întâmplat în timpul mandatului dumneavoastră sau înainte? Nu. Din ce am înțeles, studiile astea au fost făcute în 2012 și de atunci suntem catalogați ca cea mai săracă, fiind cea mai săracă comună din țară. Care credeți că au fost criteriile la baza acestui studiu? Din câte am înțeles eu, factorii sunt mai mulți. Au fost trimise periodic formulare de la Direcția Agricolă, de la toate direcțiile pe care le avem în țară, cu răspunsuri concludente. Câte mașini avem înmatriculate, câte autorizații de construire sunt emise și așa mai departe. Am înțeles că nu s-ar fi trimis la timp și toate au intrat pe zero. Și din această perspectivă, comuna a fost catalogată drept cea mai săracă. Sigur, da. Dumneavoastră simțiți de când ați venit aici că ar fi o comună foarte săracă sau chiar cea mai săracă din țară? Cea mai săracă din țară, sincer să fiu, nu cred, pentru că am văzut alte comune care n-au curent electric, n-au electricitate, n-au drumuri. Da? Deci, ce pot să vă spun că nu cred așa ceva. Dar, în sfârșit, dacă așa ne-au catalogat, așa mergem cu eticheta asta până... Sau poate încercați să o schimbați. Păi de când am venit... Ce am mai discutat cu oamenii, că s-au schimbat lucruri de când ați venit. Poate ne spuneți dumneavoastră ce ați mai făcut de când ați ajuns în primul mandat de primar? Păi de când am venit eu, da, din 2016, am un proiect cu apă și canalizare, care e finalizat în proporție de 80%, peste 80%. Am două proiecte europene, un părculeț de copii și un teren de sport, da? Terenul de sport care am văzut într-un reportaj acum că mi-l contestă nu știu cine, Dumnezeu că nu am dat de urma reporterilor, nu știu cine sunt anonimi. Și în rest eu zic că am făcut ceva, am mișcat ceva de când, în ăștia 4-5 ani de când sunt primar. Nu mai spun de acoperișul școlii, gardurile la cimitir, gardurile la terenul de joacă, la școală și așa mai departe. Sunt convins că la următorul studiu INSP lucrurile vor sta diferit. Fără doar și poate. Și dacă tot ați adus discuția că ați citit un articol despre un teren de sport, acolo, așa, în acel articol, am observat și noi că vi se aduc mai multe acuze că v-ați fi îmbogățit după ce ați fi ajuns primarul acestei comune. Așa este. Ce ne puteți spune? V-ați îmbogățit după ce ați ajuns primarul comunei? Poate sufletește. De sufletește sunt bogat. Financiar nu cred. Deci mi se aduc acuze cum că aș fi inventat o firmă, nu? O firmă neexistentă. Da. Toată lumea poate vedea și toată lumea, oricine poate intra și sunt public afișate și trimise de către mine și se văd exact cum sunt trimise, da? Firma respectivă este o societate a soției mele, o societate agricolă înființată în 2017. Se numește Pamroț, cu M, nu cu N, cum reporterii respectivi au scos în evidență. Probabil de aceea nici n-au găsit-o. De aia nici n-au găsit-o. Eu cred că în mod intenționat, pentru că dacă se uitau în toate declarațiile de avere din 2017, de când a fost înființată firma, până în 2022, vedeau acolo și ciful firmei și cum se numește. Ei au greșit intenționat o literă să scoată în evidență că firma asta este inexistentă și în același timp spune că ar fi avut contracte cu... Ați avut pe firma aceasta care există contracte, este, am înțeles, firma soției. Are o legătură cu primăria? Păi dacă, ascultați-mă, dacă societatea respectivă este o societate agricolă, da?
Deci niciodată, dar niciodată, nicio societate de-a mea, de-a soției, dar nu a avut vreun contract cu o primărie sau cu altcineva care are un contract cu primăria. Da? Deci nu există așa ceva. Toate astea se pot verifica. Și chiar rog eu să verifice. Și autorii acestui articol chiar îi rog să denunțe dacă au probele astea. Chiar eu îi rog, dacă nu să-mi spună mie care sunt numele lor, să mă duc eu să-i denunț. Pentru calomnie, pentru altceva. Înțelegeți? Deci dumneavoastră nu sunteți de acord cu ceea ce a apărut acolo și spuneți că nu are nicio legătură. Fără doar și cu poate. realitatea. Mă poate controla oricine, oricând. Dar de ce nu merg ei, de ce nu merg, să depună un denunț pe numele cutare? Cum te numești? Reporter? Pare că ar exista instituția autosesizării organelor și că să se autosesizeze organele. Dar nu-i mai bine ca autorul acestui reportaj să facă el un denunț? Dom'le, am găsit asta la primarul X, mă numesc Stan Petre sau cum mă numesc și vă rog frumos să anchetați cazul respectiv. Iar cu acel contract pentru realizarea stadionului sau, mă rog, ce este Terenului de fotbal. Terenului de fotbal, acela, care e situația cu el? Că am înțeles că e o firmă deținută. Deci toate contractele se fac pe SICAP. Nu am nicio treabă să merg să dau cuiva vreun contract cu dedicație că are ochi albaștri sau roșii sau mă rog ce culoare politică are. Bineînțeles, sigur că da. A avut, nici n-am știut că se ocupă de presă sau ceva adică de ziare, mă rog. Așa a fost să fie, pur și simplu. Deci nu aveți legătură cu presa. Dar nu există așa ceva. Nu aveți niciun contract sau nici nu am avut și nici nu am vreun contract. Până la momentul vorbirii nu am avut niciun contract și nu am niciun contract cu... Este gata acel teren de sport? Da, mai trebuie să aducă gazonul artificial. Este platforma făcută, este îngrădită. Deci lucrarea este făcută conform cerințelor, adică nu se poate pune problema că ar fi fost ceva cu dedicație și că nu s-ar fi... Ferească Dumnezeu de așa ceva. Nu, e un contract în valoare de 214.000 de lei, da? Care la momentul ăsta am înțeles că toate prețurile au sărit în el și s-au dublat, da? Și executantul trebuie să-l ducă la bun sfârșit, că altfel adică e problemă mare. Nu ar fi o sumă mare. Ar fi vorba de vreo 40 ceva de mii de euro. Da, nu, la momentul ăsta sunt mult mai scumpe terenurile de realizat. Și toate, de altfel, toate construcțiile sunt mai. Pentru că am citit și reacțiile la material și părerile sunt împărțite, dar au fost destui oameni care v-au luat apărarea. Da, pentru că eu cred că nu există cineva în comuna asta, deci nu există cineva în comuna asta care să-mi fi cerut ajutorul și eu să rămân nepăsător. Mai ales unii dintre cei care comentează. Deci eu personal, soția mea, am fost cu ei la medici, cu copiilor și așa mai departe, dintre cei care comentează acum. Care comentează de bine sau de rău? De rău. Care comentează de rău. Am înțeles. Alte gânduri referitoare la dezvoltarea comunei? Anul ăsta vreau să termin cu rețeaua de apă și canalizare, care din punctul meu de vedere... 80% a spus că este gata. Da. Care din punctul meu de vedere este cea mai benefică. Da? După care să dea Dumnezeu să fie așa cum gândesc eu și să-mi aprobe asfaltarea pe care am depus-o prin Anghel Salim. Da. Eu zic că dacă ne ajută Dumnezeu, în câțiva ani de zile spulberăm mitul ăsta de cea mai săracă comună din țară. Iarăși am văzut în reportajul respectiv că unii dintre cetățeni și-ar fi dorit asfalt și nu apă și canalizare. Dar m-am uitat și eu în portofoliu altor colegi de-ai mei și am văzut cei care au făcut asfaltare au fost nevoiți să spargă după aia și să bage apă că este și o condiție acum, prima dată, apa și canalizarea și categoric, dar face asfaltul tocmai ca să se evite... La momentul respectiv, când am depus proiectele în PNDL 2, puteai să depui un proiect doar pentru asfaltare și pentru apă și canal. Și atunci, probabil că îți dădea asfaltare. Ce făceam era după? PNDL atunci, nu Anghel Salim, Așa este. Fonduri europene. Și vorbim și despre fonduri europene. Dumneavoastră intenționați și pe viitor să depuneți proiecte pentru astfel de fonduri? Da, bineînțeles.
Eu am depus și prin CNI, am depus și la CNI, am depus școala, am depus dispensarul, am depus căminul cultural. Dar n-au fost aprobate, că suntem o comunitate mică și atunci vă imaginați ce înseamnă să ne dea nouă toate proiectele pe care le solicităm. Dar nu ne vom da bătuți și le vom redepune și pe fonduri europene și unde mai putem să le depunem, și cultural și așa mai departe. Așteptăm PNRR-ul ăsta să vedem ce Dumnezeu putem face în vom câmp. reveni la dumneavoastră în comună și Chiar vă rog. vom verifica dacă v-ați ținut de cuvânt și dacă într-adevăr se va realiza și proiectul cu apa și dacă se va dezvolta mai mult decât... Eu vă mulțumesc frumos și vă aștept cu drag. Deci oricând. Vă mulțumim mult pentru Cu drag. interviu. Mulțumesc și eu.